Salutare fraților și bine v-am regăsit la o nouă reacție. De data asta reacționăm la Sirenele de Crăciun, episod special. Adică Andra Gogan a mai postat încă un episod din Sirenele de Crăciun. Adică, da, hai să începem și să nu ne mai lungim mult cu intro. Același intro ca de obicei cu sirenele. Sirenele, episodul special de Crăciun. Ok, îmi place. Stai. Îmi place cum scrie aici Sirenele și episod special. Da, intro-ul ca de obicei același. Numai că mai schimba carele că e de Crăciun, știți? Sirenele, episodul special de Crăciun. Da. O secundă, am o întrebare. Dacă e de Crăciun, de ce nu l-a postat pe 24 sau pe 25? Adică l-a postat, o secundă, l-a postat, uite, acum 14 ore și e 20 decembrie azi, când filmez eu. De ce nu l-a postat pe 24, mă gândesc. Hai să continuăm. Ce bine că am scăpat de ordin. În sfârșit ne putem și noi relaxa. Măcar de sărbători să stăm și noi liniștite. Apropo, unde e Elena? Probabil întârzie, ca de obicei. Ca de obicei, da. Țineți minte în episod... Bine, eu n-am reacționat până acum la Siren, dar sigur v-ați uitat voi. Țineți minte în primul sau al doilea episod când trebuia să se ducă Andra la o zi de naștere, ea întârzia, nu Lena. Lena era acolo deja. Și pariu pe cât vreți voi că geamantanele astea sunt goale. Și voi ați văzut că aici au lăsat Popular High School. Nu schimbat sirenele sau cum avea înainte. Scuzați-mă că am întârziat, am avut probleme cu bagajul. De ce atâtea bagaje? Cu bagajul. De ce atâtea bagaje? Stăm doar 2 zile la munte. 2 zile? Am crezut că ne mutăm împreună. Asta ar fi tare. Dar nu acum. Ne gândim în sezonul 2 dacă facem asta. Chiar ar fi super tare. Dar măcar putem să ne bucurăm de vacanța asta. Am uitat să vă spun ceva despre cabana închiriată. În anunț scria că locuiesc și proprietarii aici. Sper că nu o să fie niște ciudați. Mai ciudați decât ordinul? Nu cred că se poate. Haideți, sigur sunt oameni de treabă. Sigur toată lumea vorbește așa. Uitați-vă un pic la asta, cum o cheamă? Cum o cheamă? Am uitat cum o cheamă. Uitați-vă cum s-a uitat la Andra. Și a început Andra să zică și după aia și ea, opa, stai că trebuie să zic of Lena. Bă, da, voi ați observat cum se schimbă așa melodiile dintr-o dată? Odată e... Ce se va întâmpla după aia? Ordinul?
Credeam că am scăpat de ei. Unde este Runa când avem nevoie de ea? De ce ar avea nevoie de Runa? Mai bine că nu este aici. M-ar fi împins în propria mea casă. Asta este casa ta? Cum e posibil? Am găsit această cabană pe internet și am închiriat-o. Ce? Uitați-vă un pic aici. Iată. Ce? Tot X-ul ăla l-au, dar nu mai au același laptop. Eu aștept pe cineva Sirenica underline ta underline 10. Eu sunt. Atunci, bine ați venit la cabana Colibri. Nu este o capcană, nu? Este ajunul Crăciunului. Măcar de sărbători să fim mai buni și să ne înțelegem unii cu alții. De când zice ordinul așa ceva? Ce spuneți, fetelor? Rămânem? E dacă ați dat bani pe ea, normal că rămâneți, nu? Așa mă gândesc. Gata, puiul mami, nu mai plânge. Stai, ce? Voi vedeți. Voi vedeți că o luat o păpușă și-a pus masca asta peste ea. Și masca e cât păpușa. E bune. Scuzați-mă, stați să fiu perezin. Ea este frumoasa mea soție. E frumoasa lui soție, dar tot așa vorbește. Este frumoasa mea soție. Și el este ordinel, copilul Ordinel. nostru. Doamne. Ok, episodul ăsta devine din ce în ce mai ciudat. Ricky mai lipsește din peisajul ăsta și suntem toți. Ce? Credeți că sunt Ricky? Toată lumea s-ar fi așteptat să intre el pe ușă. Ambar, unde este Runa? Am avut nevoie de ea. Un detectiv bun nu-și dezvăluie niciodată ascunsătoarea și nici pe a prietenilor lor. Da, înțeleg. Ce a vrut să zică? Înțeleg. Ce a vrut să zică? Nu dezvăluiesc asta. Înțeleg. Ce a vrut să zică? Că Runa ne urmărește și se ascunde pe undeva. Dacă Runa se ascunde, tu de ce nu te ascunzi cu ea? Păi, am venit să pun microfonul ăsta în ghiostan. De fapt, nu știu, trebuie să plec. Pa! Ok, pa! Asta nici când vor să fie amuzați, nu pot să fie pe bune. Ziceți voi. Și apreciez la episodul ăsta că nu l-a făcut ca celălalt de 10 minute, că l-a făcut de 23. Haideți, așezați-vă la masă. Mâncarea este aproape gata. Ok. Îl culc pe ăsta mic și vin și eu imediat. Îl culc pe ăsta mic. Ordinel, noapte bună. Deci, sărbătorim Crăciunul împreună cu ei? Nu e așa de rău. Par niște oameni buni. Acum când nu ne punează. Să sperăm. Ce lumină roșie care vine de acolo de jos. Aici au vrut să fie puțin dramatic sau ce? Mâncarea este gata. Aduc imediat și furculițe. Pește? Serios? Eu nu mănânc pește. Nici eu, e ca și cum mi-aș mânca o rudă. V-ați dat seama? E pește! Nu
te supăra, dar noi nu mâncăm pește. De ce? Nu s-a făcut bine? Ba da, dar știi tu, noi suntem sirene. Scuze, nu m-am gândit la acest aspect. Din păcate, altceva nu avem de mâncare. Noi vânăm doar pești. La asta ne pricepem. Hai să comandăm altceva de mâncare. Pizza? Perfect, pizza. Fără ton, te rog. Voi ați văzut cum și-au schimbat fetele astea starea? Deci aici râd, Fără ton, te rog. aici râd și acum... Dar Lena n-are nicio treabă, adică... Gata, cel mic a adormit. Nu mâncați pește? Nu. Acum că petrecem Crăciun... Voi ați văzut cum s-au schimbat? Înainte era muzică de suspans, ce se va întâmpla după aia. împreună și nu vreți să ne mai prindeți? Am o întrebare pentru voi. Sigur, orice. De ce aveți vocea așa de groasă? Că ai pus tu voice changer la editat. Ca să ne auziți mai bine. Hei, asta nu era o replică din Scufița Roșie? Ți-am zis să nu mai folosești replici din povești. Asta este vocea noastră. Nu are cum, nimeni nu are vocea așa. Budo. Eu. Glumesc. Doar spune-le. Folosim un dispozitiv de îngroșare a vocii. Ca să Prin mască, vă dați seama. nu vă recunoască lumea. Inteligent. Dar nu. Doar că nu ne place vocea noastră. Sunt sigură că sună drăguț. Haideți, măcar acum, vorbiți cu vocea voastră normală. Nu facem asta. Ba da, acum. Ce s-a scuturat și camera. Sper că... Da, hai să continuăm. Hei, nu suntem în timpul sezonului 1. Nu bate în masă. Haideți, vrem să vă auzim vocea. Bine, dar să nu râdeți. Promitem! Asta este vocea noastră reală. Bă, pe bune, nici. Dar vreau să văd cine e în spatele măștii. Ăștia n-au vocea asta, să nu credeți, copii. Au pus voice changer. Dacă nu știți, căutați pe YouTube. Crăciun Sau pe Google. fericit. Ți-am Ce râs forțat. zis că nu trebuia să le arătăm vocea noastră. Gata. Promitem că nu mai râdem, doar că ne-ați surprins. Nici nu s-a aruncat el. Deci, în primul sau când l-au răpit prima oară, a fost aruncat dintr-o mașină, după aia din altă mașină și acum din altă mașină. Și livrează pizza. De fapt, când o sunat ei la pizza? Că nu suna nimeni. Nu m-au vorbit despre vocea lor și chestii. Și pun pariu că cutiile astea sunt goale. Pentru că n-ai cum să arunci așa o pizza. Adică... Cred că a ajuns pizza. Mă duc eu Nu o să suna iau. Ce nimeni. bine, chiar mi-era foame. Ce livrator de pizza sună să deschide ușa și după aia se întoarce cu spatele. Ce repede ai ajuns.
stai, tu e Selena, nu? Da, și tu, Ricky. Da, Ricky. Un papagal. eu sunt, ți-am adus comanda. De când lucrezi la pizza? De când s-a terminat sezonul, ar trebui să mă angajez undeva să câștig niște bani. Ar trebui Crăciunul să... Adică lucra pe mâna lui Andra. Pentru că juca în serialul lui Andra. Andra edita o noapte întreagă mai mult. Și după aia câștiga bani și lucra pe mâna lui Andra. Vă dați seama? Să-l petreci cu familia sau prietenii. Este și Lena aici. Sora mea? Aha, de ce? Sora mea. Aici a plecat ea de dimineață. Am plecat din casa asta de nebuni. Frate mi mă vânează, mama e și ea sirenă, bunicul a fost parte din ordin. Mă duc să trăiesc liberă. Dacă vrei, Pun pariu că era pe acolo, pe la cabana aia, o filmat undeva. poți să rămâi și tu când ai de Crăciun. Serios? Mi-ar plăcea foarte mult. Haide! Dar înainte trebuie să știi ceva. Te medalionul ăla tot acolo. Este și Sunt curios dacă îl folosește, dacă se transformă în sirenă. Dacă nu trebuia să se numească sirenele, adică... Da, mă gândesc și eu. ordinul aici. Ordinul? Sunteți în pericol? Nu, aici locuiesc ei și noi nu am știut asta. Suntem cazați chiar la ei în cabană. Este și bunicul aici? Nu cred, dar au un bebeluș. Și cum arată? Este exact ca... Este o păpușă cu o mască peste ea, care masca e cât păpușa, adică... simplu și la obiect. Ei, sigur este a lor. Haide, intră. Hei, tu i-ai scris deja lui Moșu că-ți dorești noile hanorace cu sirenele Nu. și ordinul. Dacă Nu. nu, grăbește-te, pentru că mai e puțin până la Crăciun. Avem hanorace pe toate culorile, dar și măști cu serialul vostru favorit. Intră acum pe site și comandă-ți sau scrie lui Moș Crăciun. Stocul este limitat. Sărbători fericite! Andra, să știi că... puteam să treci și fără ăsta un minut în care ne prezinți tu niște chestii care nu ne trebuie. Nu o să vă vine să credeți cine ne-a adus pizza. Ricky. Sunt curios dacă și mănâncă pizza, să văd dacă chiar au adus pizza sau numai stau așa la masă și povestesc cu pizza în fața lor. Bună! Bună. Pește! Bună! M-ai urmărit? Nu, am crezut că ai plecat de tot de acasă, că nu o să mai vii, dar mi-a zis Selena că stați doar 2 zile aici de Crăciun. Așa am crezut și eu. Când vorbești cu mami, să-i spui că îmi pare rău și că mă voi întoarce acasă. Ok, o să-i spun. Ricky, cum de-ai reușit să schimbi tricoul? Păi, e Crăciunul, trebuia să-mi schimb și eu tricou. Dar voi de ce nu v-ați schimbat masca? Pentru că nu am mai fi ordinul fără ea. Adică eu nu mai sunt Ricky pentru că mi-am schimbat tricoul? Bunicul tău ar fi dezamăgit de tine. Bunicul trăiește? Adică... De ce ar fi dezamăgit de mine? Pentru că l-ai schimbat. Ha, foarte amuzant. Hai, gata, este ajunul Crăciunului, nu vă mai certați. Haideți să mâncăm. Sigur este pizza în cutia asta, după cum o trage, sigur este. Selena, știi hanoracele pe care le avem la noi? Da, Ce ai zice să le dăm lor cadou, acum că e Crăciunul? da, super idee. Mă duc să le aduc. Milen, auzi? Milen o chema, mă. Milen, Mirela. Da, poți să-mi zici direct. Nu pot, este ceva despre Selena. Știi că poate să-ți audă gândurile.
La asta nu m-am gândit. Voiam să știu dacă a zis ceva despre mine. Asta ar trebui să afli de la ea. Mi-e rușine să întreb dacă mă place. Tocmai ce-ai făcut-o. Te-ai gândit la... Lena nici acum când se filmează sau așa nu lasă telefonul. Lasă femeie un pic telefonul până filmăm, după aia poți să te uiți pe el toată ziua. asta. Da, mai bine nu mai gândesc. Da. Cadouri? Pentru noi? Nu a mai făcut nimeni acest gest pentru ordine. Atunci este un miracol de Crăciun. Haideți, deschideți-le! Hanorace cu ordinul. Serios. Ce frumos! Avem propriul nostru hanorac. Cel mic este pentru bebelușul vostru. Mulțumim, dar noi nu avem... Sigur. Nici nu s-au pregătit dinainte. Nici nu știau că... Deci au ajuns acolo, o descoperi că copilul a apărut hanoracul ăla mic așa din senin. Nu le zic nimeni că au copil. Da? Nu știu, au dus și ei. Poate de la cineva. Un cadou pentru voi. Nu e nevoie. De Crăciun contează să dăruiești, fără să aștepți ceva. Din nou, ca în toate episoadele, Andra ne dă lecții de viață. Stați! Fetița noastră cea mare este fană Sirenele și a comandat mai multe tricouri. Tricouri cu noi? Cine ar fi crezut? Puneți mâinile la ochi. Nu trageți cu ochiul. Legați-le la ochi. Acum, legați-le la loc, luați-le lănțișoarele, gata, le aruncăm în apă, gata. Opa, stai, mă scuzați, am uitat că nu mai e sezonul 1. Uitați, Crăciun fericit! Și în oricare episod, ca de obicei, fac reclamă la marca lui Andra. Adică, da. Mulțumim! Sunt super! Nu cred că e mărimea mea. Scuze, fata noastră are 11 ani. Hai să ne Eu am 12. îmbrăcăm toți cu ele. Ei, cum stă? Te prinde bine. Ia hanoracul ăsta. Nu vreau să fac parte din ordine. Treaba ta. Bine, dați-l. Mă bucur că ne-am strâns cu toții Crăciunul ăsta. În fiecare an, noi am fost singuri. Eu speram Crăciunul ăsta să nu mai fac cu sora mea, dar se pare că nu scap de ea. Ha, foarte amuzant. Am o idee. Haideți să cântăm colinde. Da, Nu, te rog, nu. unde știți? Eu știu cânte cu sirenele. Intră în apa mării și nu te teme. Ai să înveți să noți printre sirene. Ăsta nu e colind. Știți colindul sirenelor? Nici ăla nu este colind, Andra. Ăla nu este colind. Nici colindul sirenelor nu este colind. Se numește așa, dar nu e colind. Ca să știi și tu. Hai să cântăm. Nu zic acum se apucă să cânte. Bagă rechi în tine, mâncă-o pe soră ta. De fapt, Noi în vacanță am plecat, am ieșit la colindat. Fericire și iubire, de Crăciun ne-am împăcat. Am uitat și de seriale, dar știm să gătim sarmale. La cabană împreună, toate sirenele se adună. Este magic și frumos, Ordinul e frumos. le dăm și lor un cadou.
fost zis ordinul acolo, că nu se înțelege absolut deloc. Că ea trebuie să le pună vocea groasă. N-am înțeles absolut nimic. Dacă știți voi ce a scris și a zis ordinul în Colind, Usinero, că nu este Colind, în melodia asta, să scrieți în comentarii, vă rog. Căci vine anul nou, împreună de Crăciun, și tu poți să fii mai bun. Să cântăm de sărbătoare, iarna chiar vine cu culoare. Anul ăsta e magie, ne aduce bucurie. Chiar o să ne fie dor de colindul sirenelor. Eu sunt Ricky și îmi place să alerg. Livrez pizza la Origin și sper să ajung întreg. Îmi place de o fată care-i sirenă, se pare. O cheamă Selena și e chiar foarte tare. Împreună de Crăciun și... Dacă voi îmi ziceți mie că ăsta e Colind, mă las de YouTube. Glumesc, nu mă las. Tu poți să fii mai bun, să cântăm de sărbătoare, iarna chiar vine cu culoare. Anul ăsta e magie, ne aduce bucurie. Chiar o să ne fie dor de colindul sirenelor. Am notat în calendar episodul special. Este frig și e zăpadă, ce face aici șambar? Globulețe colorate, am uitat tema la mate. Îmi place că aici zice că a uitat tema la mate, dar tot Andra cântă și a arătat-o pe Lena. Danță este bine, hai și tu aici cu mine. Este magic și frumos, ordinul e frumos. le dăm și lor un Tot n-am înțeles ce-o zis. cadou, căci vine anul nou, împreună de Crăciun, și tu poți să fii mai bun. Să cântăm de sărbătoare, iarna chiar vine cu culoare. Anul ăsta e magie, ne aduce bucurie. Chiar o să ne fie dor de colindul sirenelor. Împreună de Crăciun, Ce râde Andra, mă. și tu poți să fii mai bun. Să cântăm de sărbătoare, iarna chiar prinde culoare. Anul ăsta e magie, ne aduce bucurie. Chiar o să ne fie dor de colindul sirenelor. Voi vedeți cum s-au uitat astea în spatele camerei, cum... Yeah! Serios, așa au făcut Andra, uitați-vă la ea. Yeah! Se uită toți. Nu, așa au fost planificat. Când terminăm de filmat, când se termină melodia, toți vă uitați în punctul ăla. Dar în punctul ăla vă uitați. Acolo vă uitați și râdeți, da? Ha. Ok? Hai să vedem. Perfect, bravo. Ricky, uite ce este deasupra noastră. Da, Tavanul. știu, tavanul. Nu, prostuțule. Uită-te. Vâsc. Știi ce fac oamenii de sărbători sub... Nu au vâsc. E tavanul deasupra mea. Vâsc? Da. Ricky, lasă pe Selena în pace. Și Selena, hai să ne culcăm, că mâine vine moșul. Bine. Noapte bună, Selena. Noapte bună, Ricky. Da, deci episodul ăsta trebuia să-l posteze pe 24, nu pe 20. Sau pe 19, când... Da, pe 19 l-a postat. Cum am postat eu episodul ăsta? Pe 24. Așa că Crăciun fericit. Și ați văzut Andra cum urca ea câte 2 scări deodată.
Haideți să vedem ce avem sub brad! Mai vreau să dorm. Bine, atunci o să deschidem și cadoul tău. Cadoul meu? Toată lumea se trezește așa. Se trezește. Nu mai vreau să... Cadourile! Repede, repede. Toată lumea se trezește așa. Bine că v-ați trezit, stau aici de azi noapte. Bună dimineața, sirenelor! Crăciun fericit! Crăciun fericit și vouă, dar de ce este legat Ambar? Am prins Parcă nu o mai era săptămână sezonul seara. 1. Bună tuturor, eu sunt Ambar și tocmai m-am dus la cabana unde sunt cazate fetele. Cred că pregătesc ceva. Sunt curios dacă chiar a postat ăsta. Ia să vedem, din câte am înțeles, canalul ei se numește Rumbar. Rumbar Investigations. Nu a postat. Nu știu de ce o posta și astea. Dar dacă o postat asta, trebuia să posteze și celălalt. Și de ce au 4... Ok. Hai să continuăm cu ăsta. Pa, revin cu detalii. Hei, ordinul, nu? Eu sunt Ambar, încântată. Încântat. Unde a aruncat-o? Unde a aruncat-o? Eu sunt Ambar, încântată. Și de ce stă așa dezbrăcată? Nu-i frig? Parcă o zis că e frig. Unde a aruncat-o? Ok. Dezlegați-o! Prima oară ordinul ascultă de Selena. V-am așteptat să deschidem cadourile împreună. Wow! Și mai multe cadouri? Cum este posibil? Cum adică și mai multe cadouri? Adică Ambar era un cadou? Să spunem că avem pile la Moș Crăciun. Ordinul ăsta nu mai vine moșul. Glumesc să vă aducă. Vine moșul ăsta în carantină, stați liniștiți. Le deschidem! Hei, a văzut-o cineva pe Ambar? Da, uite, iară vă spionează. Nu! Mamă, o mască de ordin. Ce cadou, mă. Câinele ăsta trebuia să fie aici. Ce face câinele ăsta aici? Câinile. Mi-a plăcut să ne înțelegem. Sunteți chiar de treabă. Da, cine s-ar fi așteptat? Eu, doar bunicul a făcut și el parte din ordin. Ricky, taci! Dar înainte să Ricky, taci. plecați, poți să te rog să ne dai un autograf pe masca copilului nostru? Sunt curios cum... Stai. Da, sigur. Deci, Hai, dacă... dragostea mea, dă-i copilul. Deci Andra semnează. Sunt curios cum se semnează. Se semnează Andra sau Sirenele? Ai căzut semnat Sirenele dacă e. Și zic, s-a semnat Andra și zic asta pentru că
Nu am eu autograf de la Andra sau ceva. Văd după cum a făcut AU ăla. Adică trebuia să se semneze sirenele. Adică nu toate trei. Mulțumim, dar nu uitați că check-out-ul este în 5 minute. Deci, Ce este? Ce-o zis? Mulțumim, dar nu uitați că check-out-ul este în 5 minute. N-am înțeles. deci... Aici se termină prietenia noastră, nu? Dacă am rămâne prieteni, n-ar mai fi sezonul 2 la fel. Hei, de Paște sunteți liberi? De Paște avem treabă. Ne-a plătit cineva să vânăm iepurașul de Paște. Ok, super. Sunt curios dacă fac episod și de Paște. Dar poate ne revedem Crăciunul următor. Sau poate nu. Sau poate da! Sau poate nu. Bine, bine, fetelor, cum vreți voi? Ne-a făcut plăcere. Ne vedem în sezonul 2. Un minut până la check-out. Am înțeles, suntem gata. Și noi. Voi vedeți cum râdea Andra aici? Adică așa se bat de râd. Așa se bat că le vine să râdă de ei. Moșule, ești bine? Să dezleg. Nu pot să cred că au făcut asta. Hai mai repede, copiii au nevoie de el. Mulțumesc că ai salvat Crăciunul. Ok. Deci, cam aceasta a fost și reacția mea la Sirenele de Crăciun, episod special. Nu uitați să vă aducă moșul ce vreți. Și ne revedem data viitoare. Crăciun fericit!